s-a urcat ca să fie șef de stat. Dumnezeu i-a ajutat ca să iasă șef de stat. Dar eu am venit ca să vă spui că avem și noi pui de stoi. Dar nu un graj sau un ocol, unde este treaba lor care trage carul lemn. Și în guvern și parlament, unde iau bani o grămadă și dorm ca pui pe coadă. Ia pocliți din pice voi și sunați din zurgălăi, să se audă mânt și voi, poate s-or trezi și ei vreați, bă, aho, aho, doamnă, iubită gazdă, am venit la dumneavoastră să ascultați urarea noastră, că nu ne-am văzut de ani, v-ați tras geamuri, termopan și betoane din ogradă, n-avem unde trage o brazdă, n-avem cum ne face treaba, iar la geamuri lăm degeaba. Poate n-au zis nimic, noi înghețăm de frig. Gogoneri, castraveți, ia măi, domnați, băieți, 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 am pornit ca să urăm, la casă se colindăm. Pe la gospodar prin sat, asta cum era odată, dar acum din tot satul au rămas doar trei sau patru, cu vili, averi, tractor, restul zbai de capul lor. Că așa-i frate pe la noi, unii trag ca niște boi, sunt săraci, au griji nevoi, umblă flămânzi și goi, iar alții au de toate, trăiesc bine în palate, stând la mese îmbelșugate, toți cu burțele umflate. Gogonele castraveți, cea mai îndeamnați, băi, doamnă, am pornit noi la urat, dar să vezi ce-i prin sat, nu-ți mai vine de arat. Pe drumuri șansuri noroaie, dacă de domnul și-o ploaie, stai în noroi până la gât, nu-ți mai arde de pământ. Garduri rupte și farmate ca 907. Te-ți așteaptă, vei creștere, că o să o duci și noi bine, cu bani de la Europa. Dar să vină atunci popa, ne duc în dealul spirii, către drumul fericirii. Fără dric și parastaz, cu sicru și bat în nas. La urechi clopoței, puștea babi măturoi, ia mai deam nas, plăcări și strigați cu toți voi. Nas, bă! Foaie verde cu cucuruz, doamnă, ce greu am ajuns, că te merg cu dosul în sus. Am ajuns așa de greu, dăm din rău în rău mai rău. Câte guverne am schimbat, toți au fost de rahat. Ei toți au îmbogățit, iar noi mult am sărăcit. Decât, domnule deputați, frații noștri evarați, își fac salarii de milioane, mănâncă rahat, bumbane. N-are grijă dumnealor, fiecare în legea lor. Face cum îi taie bila și apoi Dumnezeu cu mila. La urechi clopoței, la chișoare zurgalei, puștea babi măturoi, ia mai îndeamnat plăcăși și strigați. I-am să vă trag o urătură până la cei cu barba sură. La beții pensionari, cât de ei vai și amar. Și să le urăm cu carul, cum le spunea marinarul. Să trăiți bine români, să aveți aer în plămâni. Aer curat cât mai mult, că o să ajungeți la păscut. Fiindcă pașii ăștia conține feroțel și vitamine. Elemente sănătoase pentru sânge, pentru oasă. Să trăiți bine cu toți cum trăiesc azi mafioții. Să aveți câte șapte case cum are domnul Năstase. Să străluciți an de an ca chelia lui Traian. Ca să trăiți mai bine, să mâncați multe măsline. Ca asta conținul ei și o să fiți ca niște zmei. Și așa bine o să trăiți până când o să muriți. Gogoneli castraveți, zeama ei, zeama ia ca plugul l-am oprit și l-au omul năcăjit. Ce așteaptă și el, săracul, să vină să-l iei dracu. Să-l invite și pe el undeva într-un castel, la rebelion drăcesc, cu vin vechi, călugăresc sau direct în iaz, bădiu, licaz, mâncări, vețini, cazdați, sarmale, zboală, câte o păcătoasă goală, din dimburi și cântând, că n-a avut el pe pământ. La urechi clopoței, furta babi măturoi, am mai de-al nas plăcăi și strigați cu toți, hăi. Iar la beții bugetari, ne dorim salarii mari ca la domni parlamentari, care dorm citezi ziare ziua mea, zamare. La dezbateri furtunoase să bat doamnă Piciolan, nu oase,
Iar beți alegători mâncă carne de trei ori. De Crăciun, de Anul Nou, ori la Paștele Cailor. Iar la cei de pe la sate, cu călcâile crapate, am râs bătuți de vânt, ce-o rămas fără pământ, că-o rămas taranul frate, cu pădurile tăiate, să fac focul în odaie, iarna cu coțeni pe paie, îi dorim să aibă bani ca să-și cumpere grasan, să facă și cărnați cum fac oameni bogați. Îmi pot să aibă slănină, îmi beci pir și tercovină, să aibă legume, foame, ca să nu moară de foame. Noi am vrea ca 9 ani, ca să-i vedem pe țărani, că trăiesc așa cum vor, fiecare cu tractor, cu zile TV cu lor, cu combină pe ogor, cu greu pe lanță sa cară, cu 5 roganuri la scară, mă! Acum vă spui tuturor, cum spun la televizor, cât un guvernant când vine, să ne învețe doar de bine, atunci când vă este foame, nu mai jânduiți la carne. Și ca să poftiți, eu vă spun nici măcar tacâm de pui. Mai bine mănânci bădii, ciulama de păpădii, brusturi făcut plachii, mătrăgună și cocotă ca stiumpi la burtă. Să halzan și mărăcine să fiu rânza în tine. Un cartof la felul doi, fără ceapă usului, dar pe chiar în pahar să visez la murfar clar. Să ne spuneți 5 cuvinte, e mai rău ca înainte. Iar dacă n-aveți curele, cumpărați-vă bretele, să vă spânzurați cu ele, că vin vremuri și mai grele.